perete. Am mai strâns câteva de asta, dar și multe frunze pentru că ne trebuie în episodul acesta, pentru că vreau să-mi termin cât de cât casa. Da, se face noapte. Dar cred că dumneavoastră să ne culcăm, pentru că trebuie să termin măcar fundația la casă. Așa. Bine, așa. Bine. Da. Asta de să facem casa, pentru că trebuie să stăm undeva. Pentru că acum am mâncat numai cu mineritul și am făcut pește, da, să vă arăt niște în viitor, pentru că acum am făcut cu casa. Și acum, da, deci, cum vedeți, copaci. Da, acolo nu să ne ducem, pentru că s-ar putea să pierdem casa și să fie super, super nașpa dacă am pierde. What the fuck? Bine, cred că fac, e cam mică, destul. Da. Și fiindcă este aceeași zi să fac puțin mai mică casa, mai scurt episodul, pentru că este al treilea episod și știu cum am spus că o să le fac mai lungi, dar este aceeași seară. Dar cred că din episodul 4 o să fac mai lungi. Nu știu de ce, dar cred că din episodul 4. Dar să vedeți cum e, nu? Da. Dacă îmi place ca să ne copac pentru că se vede bine. Astea rotunde îmi plac. Da. Dar voi puteți să spuneți că uneori de ce nu le tai. Că mă plâng că n-am frunze. Da, mă plâng. Pentru că aveam foarte multe, nu mai trebuie. Bine, acum. Asta îmi place, pentru că știu. Acum e mai ușor de făcut. What? Mă gândeam că am produs frunze, că era ceva de what the fuck, atât de repede. Nimic n-am făcut, știi, atât de repede, nu. Pentru că am cremat de frunze. Și cred că termin casa din frunze de data asta. În episodul acesta. Deci după ce termin casa, da, o să termin. Era asta să cad, să-mi pierd. Da, am făcut full armură, în sfârșit. Full armură de iron, da. Nu cred că mă fac prea repede de diamond, pentru că trebuie să mult răbdare ca să-mi găsesc diamond, dați seama. What the fuck, eram să cad. Știi ce? Nașpa, Minecraft, dacă cazi chiar și merg. De nu cred că mi-a ieșit? Nu, aici chiar nu mi-a ieșit. Deci la ultimul nu mi-a ieșit. Greșesc eu ceva. Ori da, rapid. Nu fac. Bă, nu e așa. Adică, bă, aici e unic. Mă interesează. Nu cred că e așa de... Doar în pătrățel. Deci două pătrățele. Adică n-ar trebui să... Cred că așa. Ce sunt două? Dar chiar nu putem să lucrăm. Așa. Era ceva de genul, what the fuck, dacă nu mi se termina. Nu mi-e și din gând să puteam să... Uai. Nu înțeleg cum o să fac aici. Da, cred că așa.
Da, și cred că o să ne ducem până la urmă la culcat, pentru că nu prea văd nimica. Da, trebuia să o fac. Nu știu unde sunt. Bine, hai. Da, știu că am spus că o să ne culcăm, dar nu vedeam nimica. Și, haide, scută mai întâi. Uneori nu găsim. Gata. Da, cred că acest episod o să fie de câte... Am făcut deja 5 minute. Cât de repede se duce timpul. Nu este aproape nimic. Stați seama. Da. Și... Da. Este puțin mai... Da, deci acest episod o să fie numai cu casa. Sper să nu vă plictisesc. Atunci și văd cât de urât arată. Cred că ați văzut cât de urât. Asta nu sunt frunze. What the fuck? Crezi că mi-ajunge. Cred că să numai cu casa. Deci nu cred că o să pun nimica, pentru că să văd ce se întâmplă. Asta aș găsi câini și bine. Vreau câini de acompanie. Eu nu vreau ceva cu câini de acompanie. E ceva de animal de companie. Bine, dar îmi place copacul. Dar păcat că nu l-am făcut deja. Nu mai putem să ne mutăm. O să iau extraordinar de mult. Să o refacem și... Nu. Cu garantat nu. Deci am să pierd tot. Deci ca să uit din nou și... Mie trebuie să fiu mai atent. Și în capul meu. Bine. Să termin asta. Termin asta, cred că o să pun capăt. Da, în al patrulea episod sigur o să fie mai mult, pentru că acum e aceea zi și e foarte târziu. 10, da, nu mi-ajung. Nu mai să fie. Ce că mi-ajung. Nu mi-ajung, da. Și... Cât am filmat? Da. Și eu vă zic... Și eu vă zic la revedere și așa, nu o să mai fac nimic. În episodul viitor. Da, se vede bine. Așa. Nu știu la revedere, nici și acum vă spun la revedere. Bye bye!